Fosilă, Platan Records. O nouă piesă, știe ea pentru cine e. Da, ascultă-mă bine ceea ce-ți spun. Aha. Haide, spune-mi ce s-a întâmplat așa de repede, de mine ai uitat. Ai fost prima dragoste din copilărie, ca tine nu era niciuna la 1000. Haide, spune-mi ce s-a întâmplat așa de repede, de mine ai uitat. Ai fost prima dragoste din copilărie, ca tine nu era niciuna la 1000. Haide, draga mea, adu-ți aminte când erai o fată cu minte. Erai timidă, te înroșeai repede când te întreba ceva și erai în dificultate. Toate au trecut foarte ușor, s-au întâmplat când eu eram minor. Eram un puștan de vreo 14-15 ani. Pe atunci nu era vorba de bani. Prima oară m-ai văzut, m-ai plăcut, așteptai să vin la tine ca să